Salut, dragi abonați! Astăzi voi face părerea mea despre seturile Monkey Kid din wave-ul al 3-lea pentru sezonul 2. Știu, n-am mai făcut un video cu vocea mea de foarte mult timp, dar am revenit și sper să vă placă acest video. Fără alte adăugări, să trecem la video. Primul set este jetul Monkey Kid. Acest set a apărut de ceva vreme, dar eu acum nu spun părerea despre el. E un set bun și a apărut în primul episod din sezonul 2. Chiar ajută, dar pot să zic că putea fi modificat, iar acele secțiuni în plus sunt acceptabile, dar ar fi putut să fie lejer puse în alt set sau eliminate. Nu le găsesc rostul în acest set. Iar cât despre minifigurine, și ele sunt destul de bune. L-avem pe acel tip exclusiv, toată echipa Monkey Kid, Regina Păianjen, doi soldați ai Reginei Păianjen, e un set bun. Următorul set este cursa motocicletelor. Acest set este primul set oficial Monkey Kid de 100 de lei. Este un set foarte bun, oferă un păianjen de la care poate infecta oameni, un om, ceea ce apreciez la seturile Monkey Kid, îl oferă pe Monkey Kid, ceea ce mă miră, și un soldat păianjen. Setul este foarte bun, are chiar și funcția aia de a trage, motocicleta se schimbă, deci pot să zic că e bun, iar minifigurine sunt chiar decente. Deci acest set pot să zic că pentru prețul de 100 de lei chiar se merită, ci că va ajunge la 130 de lei. Și are chiar și separator de piese. Sper să nu fie 130 de lei. Următorul set este avionul Fiului Roșu. Acest set este un set destul de bun și sincer unul dintre preferatele mele. Mulți spun că seamănă cu avionul lui Cole din sezonul 4 sau cu cel Legacy, dar mie nu prea mi se pare. Funcția este făcută diferit, iar adăugarea unei mini-secțiuni chiar este o idee bună. La fel și acel soldat, Soldat Tower este foarte bun, iar adăugarea unei piese noi cu acel print într-un set așa de mic este o adăugare bună. Setul chiar este unul bun și eu sunt de părere că la prețul de 150 de lei chiar se merită. Asta este părerea mea. Următorul set este avionul Cala lui May. Acest set este tot așa un set foarte bun. Pentru 200 de lei cred că se merită. Oferă pisica lui Sandy, un soldat păianjen și pe May. Ca set este foarte bine făcut, mai oferă tot așa un păianjen pe acolo care se plimbă, un om în plus ca de obicei, iar acea mașină este chiar grozavă. Chiar îmi place cum este adăugată acea mașină de băuturi. Minifigurile sunt decente, May are un nou costum, iar setul în general chiar se merită. Tot așa avem separatorul turcoaz în acest set, deci pe 200 de lei e un set decent. Următorul set este robotul leu al lui Monkey Kid. De ce Monkey Kid trebuie să aibă mereu câte un vehicul? Nu înțeleg, dar mă rog, setul nu e un rău. Îmi place locul ăla unde se poate asculta muzică, iar setul chiar e decent. Faptul că oferă pe Regina Păianjen e un plus gigantic, iar îmbunătățirea pe care o are și ca print și ca construcție grozavă. Deci setul chiar este bun. Minifigurile sunt bune, ca de obicei e un om în plus, ceea ce nu mă deranjează. Deci setul, pot să zic eu, este chiar unul bun. Pentru prețul de 350 de lei cred că se merită. Următorul set este păianjenul Reginei Păianjen. Acest păianjen este unul gigantic, de vreo 400-500 de lei, încă nu se știe prețul clar. Dar este un set bun. Multă lume urăște faptul că trebuie să baci minifigurine, să vezi interiorul prin fundul păianjenului, dar mie îmi place ideea. Setul în funcție e foarte bun, foarte bine făcut, minifigurile sunt decente, adică regele maimuțe e o adăugare foarte bună, Monkey Kid la fel, Piggy, deci setul este foarte bun. Are chiar și păianjen, un om în plus, deci pot să zic că e decent setul. Următorul set și ultimul este un set pe care mi-l doresc de foarte mult timp, doar că a fost făcut mai mare decât mă așteptam. Peștera lui Monkey King sau ceva de genul. Ideea e că e un set bun, arată decent ca set, nu știu dacă se merită pentru 10 milioane, dar așa e o adăugare bună, are multe funcții și chiar este bine făcut. Faptul că îl oferă pe Monkey King malefic, pe Monkey King și foarte multe maimuțe este un avantaj destul de mare pe mea, chiar dacă mulți nu suportă asta. Deci pot să zic că și acest set este destul de bun. Deci în fond, seturile Monkey Kid Wave 3 sunt niște seturi foarte bune. Și eu am de gând să-mi iau câteva și sunt chiar curios
care va fi prețul lor final. Cam atât am avut de spus. Eu am fost Brick Gabi și ne auzim pe data viitoare. Pa, pa!